ne-am reîntors să sărbătorim împreună această frumoasă zi de 1 iunie. Cui a fost dor de noi? Ia să vedem. Da, da, da. Doar ție? Doar ție? Opa, ia să vedem. Cui a mai fost dor de noi? Ia să vedem. Sunt copilași pe aici? Da. Cărora le-a mai fost dor de noi? Ia să vedem. Așa. Michi, eu cred că tuturor copiilor le-a fost dor de noi. Astăzi vom petrece împreună această frumoasă zi. Va fi o zi plină de surprize cu diverse activități. Avem aici personaje din povești, da, care vor face diferite activități și pictură pe față și baloane. Vom avea parte de spectacol cu clovi, magicieni, roboți, picioroange. Va fi o zi plină de bucurie. Wow! Chiar se întâmplă toate astea, Mini? Da, Michi! Și pentru asta trebuie să mulțumim Primăriei și Centrului Cultural Buftea pentru această zi minunată, acest revelion al copiilor. Oh, da, Michi! Haideți să ne distrăm împreună, să sărbătorim această zi așa cum merită fiecare copilaș. Ne apropiem de scenă și aș vrea să începem să cântăm un cântecel, da, care este dedicat copiilor. Deschiderea acestui bal e o lume minunată în care veți găsi mai târziu. O lume cu soare și mii de jucării pentru copii. Dacă este cineva care știe acest cântecel și vrea să-l cânte la microfon, și o lume inocenței păstrați orice-ar fi pentru copii. Eu am fost și noi copii. Haideți să ne apropiem de scenă, da? Toată lumea ne apropiem aici. În viață am pornit și visam împlinit așa cum mi-am dorit. Gânduri bune, cât prea-am strâns și tot ce-am învățat. Copilul se dă iubire, ce-o cântăm cei buni. Vreți să ne cânti? Mai știe cineva ce sărbătorim noi azi? Ziua copilului copilor. Ei, și eu credeam că e revelionul copiilor. Nu, nu este revelion. Wow! Viața e o structură complexă, cu grava sau convexă. Știi că minte, nu știi că ești dreaptă, perversă. Ea te tratează exact cum nu te și nu vei deloc să încetezi. Te doboară, te lipiște, te enervezi și zâmbești. Hai, mânuțele, sus, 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 mânuțele! Hai, și la dreapta, la dreapta, la dreapta, la dreapta. Mânuțele la dreapta, cealaltă dreapta. Așa.
alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dale tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Eu zic top, voi spune... Libera con la papaya. No digáis nada, no os entendería. Nu uitați că avem și ghețată și vată pe bord și pictură de față de bord. Vă plac roboții? Dar nu am auzit și pregătit și nici nu am auzit. Vă plac roboții? Veniți! Ce crezi că au venit ieri? O, n-am, un vorbim ăsta. Dar supram la valor? Scala! Deci au venit în spate. Ești să fii robot? Nu mâncăm ce mănâncă el. Mulțumesc, trebuie să
fac o chestie cu ele, uitați-vă aici. Nu e aici, da? Nu, nu e din plastic pentru că eu am vrut să vin, dar mi-au spus că n-am voie să... că sunt o grămadă de pești în buftă și nu am voie să vin șocolate, știi? Și mi-am zis că... E o lume minunată în care veți găsi nu